Salutare lume și bine v-am găsit la un nou videoclip pe acest canal. În acest videoclip vă voi arăta cum să vă luați sobiet pe SAMP și să vă puneți o țintă. Este foarte simplu. Mai întâi începem cu ținta. Linkurile le veți avea în descriere. O downloadăm. Și s-a downloadat și e foarte simplu. De aici o luăm, o tragem pe ecran. Și deschidem unde aveți GTA-ul instalat. Aici, după intrați la Models. De aici dați Rename și scrieți TXD, nu, HUD.xd HUD.xd. După aia o luați de aici și o trageți aici și o să vă apară așa. Și dați Yes și gata. Chideți asta așa. După aia sobietul downloadați. Așa. Îl deschideți. În fine, îl deschideți, adică îi dați extract. Uite, stați așa. Dați de 2 ori pe el, așteptați, dați run. Aici este ceva puțin mai important. Dați next, aici dați pe ăla. Oricum, sobul va fi în limba engleză, nu italiană sau spaniolă. În fine, dați aici, dați pe jocuri, GTA, San Andreas și dați unde aveți voi instalat. Dați OK, dați next, start. Eu îl mai am instalat odată, dar îl mai instalez odată. Gata, dați next, exit. Așa. Mulțumesc că v-ați uitat. Nu uitați să te abonezi la canalul meu, să dai un share, un like și noi ne vedem data viitoare. Pa!